Salut! Salut! Selena. Alex. Te sugru. 1, 2. Așa m-am săturat de toate labele astea. Animalul din tine intră în spirală, taie-te sub limbă, a mea. 7:30. 8 fără un sfert. Ești lașă. Cum pare că o să-mi zâmbești. Termină cu prostii. Ești ok? Da, de ce? Păi ai sânge. Mersi. Nu știu ce dracu am. Păcat, ești lașă. De ce spui asta? Pentru că mă cași pe nervi. Și tu pe mine. Da, dar eu măcar nu-ți lași. Ești așa de sigur? Când o fată spune că nu e frică și totuși nu poate să aprindă o țigară singură, înseamnă că e frică de ceva. După faza aia trebuie să mă mut la altă școală. De la stres, zici, a? Romeo s-a otrăvit, nu s-a aruncat de pe geam. Stai! Hai să facem o chestie, a? Nu fac nicio chestie. Hai să promitem că orice s-ar întâmpla ne vedem la anul fix în locul ăsta. Ok. Prindem brațele partenerului și ne învelim cu lumina lui. Ideea e să spui exact ce trece prin cap fără să te cenzurezi. Oamenii care suntem de moarte sunt lași? Hai mă, e piatra noastră și vreau să scriu pe ea. Ce? Doar m-am plictisit. Vrei să arăt ceva mișto? Vezi că zâmbești?